Aici am făcut un joc de team building care ne-a arătat cum suntem afectați de critică și cum să fim mai puțin influențați de ea. Oricum suntem criticați, peste tot. Lumea, nu suntem în paradis, nu e totul roz și frumos. Sunt oameni proști și încă sunt mulți. Și ea, sper că nu-ți face critică. Și nu o să scăpăm niciodată de asta. Dacă vrem să scăpăm de critică, e ca și cum ai fugi de umbra ta. De aceea e cel mai ok să devii indiferent față de... Gândiți-vă la critică ca la un cadou. Gândiți-vă că sunteți în casă, astăzi undeva la comp, ascultați muzică, votați la un film, nu contează asta. Și auziți familia la ușă. Vă duceți curioși să vedeți cine e și găsiți o cutie mare. Frumos împachetată, ca și un cadou. Și normal, de curiozitate te pui și o deschizi. Și acolo poate să fie ceva bun sau ceva rău, poate să fie o surpriză de la un prieten, sau poate să fie ceva, o farsă de la un fraier. Și tocmai ai două variante. Poți să iei cadoul ăla și să-l arunci la gunoi, sau poți să-l bagi în casă dacă îți place. Exact la fel e și critica.